Bună dimineața! Bine v-am găsit la webinarul nostru pe noile schimbări fiscale și modificările din sistemul de sănătate. Numele meu este Andrei și astăzi am lângă mine experții noștri care vă vor pune în temă. Lucian Dumitru, tax partner la Forvis Mazar în România, Mihaela Hampu, director la taxe și pe Anca Lamba, senior manager la outsourcing HR and payroll. Dacă aveți întrebări pe parcursul evenimentului, le puteți scrie în chat și experții noștri în Q&A și experții noștri le vor adresa la finalul evenimentului. Mulțumesc și fără alte cuvinte, începem webinarul. Bună dimineața! Mulțumim pentru prezență. Vedem că trecem printr-un moment mai dificil dintr-o perspectivă bugetară și începând cu 1 august sunt o serie de modificări din perspectivă fiscală, majoritatea cu aplicabilitate începând de la 1 august. Aceste modificări fiscale merg în esență în două direcții. Prima se referă la majorarea unor cote de impozitare, în mod specific pentru taxarea directă, respectiv pentru taxarea indirectă, taxarea consumului. Și aici avem modificări cu precădere în sfera de TVA și accize. Iar cea de-a doua direcție o reprezintă extinderea bazei de impozitare și aici mă refer în mod specific cu privire la cine este obligat și pentru ce tipuri de venituri să contribuie la sistemul de asigurări de sănătate. În mod specific, în sfera taxării directe, a impozitării directe, avem două modificări importante. Prima se referă la majorarea impozitului pe dividende. În prezent avem o taxare de 10% pentru dividendele distribuite, în primul rând, către persoane fizice. Cota se va majora la 16%. Începând cu dividendele distribuite după data de 1 ianuarie 2026, de avut în vedere că vor fi afectați de această mărire a cotei, în primul rând, persoanele fizice care primesc dividende, pentru care taxarea se face prin reținere la sursă. În același timp, rata majorată se va aplica și pentru dividendele primite de persoanele fizice rezidente fiscal în România pentru încasările de dividende din afara țării. Acum, o chestiune important de menționat este că pentru distribuirile de dividende interimare în cursul anului 2025 se aplică în continuare cota curentă de 10%. Prin urmare, trebuie luată în considerare pentru o distribuire eficientă din perspectivă fiscală posibilitatea distribuirilor interimare în cursul anului curent pentru a beneficia în continuare de cota de taxare mai redusă de 10%. Cea a doua modificare importantă nu afectează, spunem, în mod direct contribuabilii persoane fizice, însă potențial va afecta în mod indirect în contextul costurilor finanțării. Aceasta se referă la regimul de taxare suplimentară a instituțiilor de credit. În prezent, instituțiile de credit sunt supuse pe de-o parte taxării impozitului pe profit, respectiv unei taxări suplimentare aplicată la cifra de afaceri, ajustată cu diverse elemente. În prezent, sau până la 1 august, cota de impozitare suplimentară era de 2% din cifra de afaceri. Începând cu data de 1 august, această cotă suplimentară de impozitare aplicată la cifra de afaceri pentru instituțiile de credit se majorează la 4%. Există o excepție de la această majorare și anume se referă la instituțiile de credit cu o cotă de piață de sub 0,2%,
Asta așa ca o chestiune informativă, vorbim de undeva la aproximativ 10-11 instituții de credit din sistemul bancar din România care s-ar încadra la această excepție. Acestea vor continua să plătească o cotă de impozitare suplimentară de 2% și nu cota mărită de 4%. Acestea sunt, în esență, modificările la nivelul impozitării directe, partea de impozitare a dividendelor cu efect și cu un impact în mod special asupra contribuabililor persoane fizice, respectiv regimul de taxare suplimentară pentru instituțiile de credit, cu un impact direct asupra instituțiilor de credit ca persoane juridice, dar cu un potențial impact indirect mai departe asupra costului finanțării și produselor financiare pentru clienți, consumatori, persoane fizice și persoane juridice. Mergem în continuare în sfera taxării indirecte și TVA împreună cu colega mea, Mihaela. Bună dimineața! În sfera TVA o să trecem în revistă câteva aspecte importante care s-au modificat începând cu 1 august. Vom avea și câteva modificări care vor fi aplicabile începând cu 1 ianuarie 2026. În principal ne referim la majorarea cotelor de TVA, la restrângerea anumitor scutiri de TVA, la niște modificări la nivelul regimului de TVA aplicabil livrărilor de locuințe sociale, precum și la creșterile etapizate ale accizelor. Cu privire la majorarea cotelor de TVA, în principal e vorba de creșterea cotei de TVA standard de la 19% la 21% și o creștere a cotelor reduse de TVA de la 5 respectiv 9% la 11%. În general, e vorba de produsele care aveau înainte cotele 5-9, ele vor crește la 11%, dar mai sunt și câteva excepții în care e vorba de o creștere mai substanțială de la cotele reduse, în general de la 9% la 21%. Principalele categorii care cresc de la 9 la 21 sunt medicamentele de uz veterinar, suplimentele alimentare și înlocuitorii alimentari. De asemenea, dacă poți, te rog, Andrei, să dai înapoi la slide. De asemenea, livrarea și instalarea de panouri fotovoltaice, pompe de căldură și alte sisteme de încălzire cu emisii scăzute vor crește de la 9% la 21%, indiferent dacă sunt destinate locuințelor private, clădirilor publice sau entităților non-profit. De menționat că serviciile Horeca rămân la cota redusă, ea fiind crescută de la 9 la 11%. Deocamdată rămân la cota redusă. Se are în vedere o reevaluare în toamnă, dacă se va menține această cotă redusă sau vor trece la cota standard. Legat de suplimentele alimentare, de menționat că în prezent, ținând cont că s-au publicat recent normele de aplicare la codul fiscal, e o dezbatere, fiindcă sunt niște coduri tarifare care pot cuprinde și suplimente alimentare, dar care încă sunt la cota redusă de TVA. Aici este o discuție. Mai departe, legat de eliminarea anumitor scutiri, se elimină scutirile cu drept de deducere pentru servicii de construire, reabilitare, modernizare și livrări de echipamente medicale, dispozitive, consumabile sau alte bunuri esențiale și consumabile medicale dacă sunt destinate unităților spitalicești deținute și exploatate de către organizații non-profit sau dacă sunt puse la dispoziție gratuit către spitalele publice. Astfel, de exemplu, dacă un ONG achiziționează echipamente medicale pentru spitalul propriu sau cumpără materiale pentru a le dona către un spital public, înainte acestea erau scutite de TVA, dar cu 1 august ele vor fi supuse TVA 21%.
Legat de locuințele sociale, se aplica cota redusă de 9% în anumite condiții. Dacă locuința era sub 120 de metri pătrați și dacă avea o valoare fără TVA de sub 600.000 de lei. Această cotă redusă se elimină cu 1 august, urmând a se aplica cota de 21% în general, cu excepția livrărilor de clădiri care sunt destinate pentru cămine de bătrâni și pensionari, precum și case de copii și centre de recuperare și reabilitare pentru minori cu handicap. Acestea vor fi cu cota de 11%. În schimb, restul vor trece de la 9% la 21%. Totuși, sunt niște excepții. În anumite condiții se poate păstra cota redusă de 9%. Aceste condiții se referă la semnarea unui contract de vânzare-cumpărare. Trebuia să fie semnat până la 31 iulie 2025, să fi fost plătit un avans de minim 20% tot până la 31 iulie anul acesta, iar locuința trebuia să fie livrată până pe 31 iulie anul viitor. Dacă toate aceste condiții erau sau sunt îndeplinite, se poate menține cota de 9%. În schimb, dacă nu se îndeplinește minim una dintre aceste condiții, se va aplica cota de 21%. Deci pentru ce se semnează ca și contract de vânzare-cumpărare începând cu 1 august, se aplică cota standard. Mai departe, cu privire la accize, accizele pentru carburanți, alcool, tutun s-au majorat de la 1 august și vor fi supuse unui al doilea val de majorare de la 1 ianuarie 2026. Observăm aici în tabelă, am inclus cât este acciza, cât a fost până la 31 iulie, cât e de la 1 august și cât va fi de la 1 ianuarie 2026. Schimbări destul de substanțiale sunt, de exemplu, pentru produse precum motorina, benzina fără plumb, sunt creșteri destul de mari. De asemenea, pe slide-ul următor observăm că s-au introdus niște accize pentru produse care nu erau accizabile în trecut, ca și exemplu vinurile liniștite, ele nu erau supuse accizelor până acum, sau în cazul unor băuturi precum cidru de mere și pere, hidromel, băuturi fermentate liniștite din fructe de pădure. Acestea sunt iarăși supuse accizelor, deși nu sunt foarte mari accizele, totuși intră acum în categoria produselor accizabile. Cam atât pe partea de TVA. O rog pe colega mea, Anca Lambă, să continue cu partea de contribuții la sănătate și concedii medicale. Mulțumesc, Mihaela! Bună dimineața și ne bucurăm că v-ați alăturat webinarului nostru. Partea de contribuții de sănătate și concedii medicale este mult dezbătută zilele acestea, pentru că legea 141 a adus modificări semnificative. O primă modificare se referă la faptul că anumite categorii de asigurați la sistemul de sănătate, care până în prezent erau asigurați fără plata contribuției, devin, începând cu 1 august, sunt obligați să plătească pentru a rămâne asigurați și o să vedem ce categorii sunt vizate. Iar al doilea aspect important se referă la plata diferențiată sau un procent de plată diferențiat, redus, pentru indemnizațiile de boală obișnuită, concediile medicale cu codul de indemnizație 01, funcție de episodul de boală. Bun. Pentru eliminarea categoriilor de asigurați, anumitor categorii de asigurați la sănătate, practic se extinde obligația de a plăti contribuția de sănătate în procent de 10% asupra soțului, soției sau părinților fără venituri proprii care se află în întreținerea salariatului, pensionarilor care au venituri din pensii mai mari de 3.000 de lei pe lună pentru partea care depășește acest plafon, șomerii
indemnizația de șomaj, persoanele aflate în concediu de creștere copil sau în concediu de acomodare, anumiți beneficiari ai programelor naționale de sănătate, exceptând pacienții oncologici, care îi rămân în continuare asigurați fără plata contribuției la sănătate, cei care beneficiază de ajutor social, personal monahal, veteran de război și așa mai departe. Practic, vedem că se transferă sau se transferă, aș putea spune, spre obligația de plată, deci de la protecție automată la participare financiară activă în sistemul public de sănătate. Pentru claritate, pentru că în 1 august 2025 a fost publicat în Monitorul Oficial și Ordinul 1041, care reglementează, practic modifică normele metodologice privind dobândirea calității de asigurare și reglementează documentele necesare pentru aceste categorii vizate. Pentru claritate am făcut un tabel comparativ, luând în considerare două dintre cele mai afectate categorii, să le spun așa, sau întâlnite de noi ca angajatori, pentru că avem salariați ce au soțul sau părinții fără venituri în întreținere, au persoane coasigurate, dar avem și salariați al căror contract individual de muncă este suspendat, beneficiarea indemnizației de creștere a copilului. Pentru prima categorie, pentru coasigurați, aceștia vor beneficia în continuare de servicii medicale până la 1 septembrie 2025, există acea perioadă de grație de 30 de zile. Ulterior, va fi necesar să se asigure voluntar. Andrei, scuze, poți să dai un pic înapoi ca să vedem și tabelul. Obligația asigurării voluntare prin formularul 212 însă nu este a persoanei fără venituri, ci a salariatului care ia în întreținere. Baza de calcul la care se va plăti contribuția de sănătate tot de către acest salariat care ia în întreținere este la 10% din valoarea a 6 salarii minime brute. Termenul de plată fiind în două tranșe, 25% la momentul depunerii declarației unice, 75% până la 25 mai anului următor. Da, am spus că cine are obligația, iar perioada asigurată va fi de 12 luni de la momentul depunerii declarației unice. În ceea ce privește persoanele aflate în creștere și îngrijire copil, li se va reține la sursă 10% contribuție de sănătate, practic la o valoare maximă a indemnizației de 8.500 de lei. Aceasta se va diminua cu 10%, cu 850 de lei, iar plătitorul indemnizației, Agenția de Prestații Sociale, va fi cel care va calcula, reține și raporta contribuția la sănătate pe toată durata în care persoana primește această indemnizație. Mai departe, ne uităm puțin în zona concediilor medicale, pentru că și aici sunt modificări care ridică totodată și anumite semne de întrebare cum vom face în practic. Vizate sunt concediile medicale pentru boli obișnuite, acele certificate medicale eliberate cu cod 01, pentru care în prezent procentul de plată este de 75% din baza de calcul. Baza de calcul reprezentând o medie a veniturilor ultimilor 6 luni, anterioare luni în care medicalul este eliberat, plafonată la nivelul fiecarei luni la 12 salarii minime. În prezent, de la 1 august, există un procent de plată diferențiat raportat la episodul sau perioada bolii respective. Per episod de boală, în accepția legiuitorului, episodul de boală este egal cu codul de diagnostic, da? Care se află și el trecut pe certificatul medical. Astfel, pentru medicalele
01 eliberate pe o perioadă de până la 7 zile inclusiv, se va plăti un procent de 50, vor fi plătite cu un procent de 55%. Medicalele a căror durată este cuprinsă între 8 și 14 zile, procentul de plată este 65%, iar peste 15 zile avem un procent de plată de 75%. Sunt și anumite excepții. Ceea ce este interesant este publicarea la 1 august a Ordinului 522 al Ministrului Sănătății și al Casei Naționale de Asigurări de Sănătate, care specifică în concret modalitatea de calcul în condițiile în care episodul de boală este format, să spunem, sau se întinde și este format din mai multe certificate medicale eliberate, care pot fi eliberate pe durata aceleiași luni sau se pot întinde pe luni diferite. Am 1, 2, 3 certificate medicale, cod 01, același cod de diagnostic, primul cu 3 zile, al doilea acordat în continuare a primului cu 7 zile și al treilea încă 3 zile. Însumate fac 16 zile, toate trebuie plătite cu procent de 75%, deci procentul aplicabil tuturor este cel rezultat prin însumarea perioadei certificatelor medicale. Bineînțeles, acest lucru va ridica și probleme sau mai mult de lucru, să spunem, angajatorilor, pentru că în cazul în care certificatul medical inițial, dăm un exemplu, este eliberat din 28 până în 31 august, are 4 zile, mă încadrez în prima categorie, îl plătesc cu 55%, în septembrie îmi vine cu un alt medical, în continuare, da? Cu 7 zile, 4 cu 7 zile, deja ajung 11 zile pentru acel episod de boală. Ambele certificate medicale trebuiau calculate cu 65%. Eu, ca angajator, sunt obligat, conform actualelor prevederi, să recalculez inclusiv luna august pentru acel medical pe care l-am plătit cu 55%, să-l corectez pentru plată cu 65%. Știu că este o adresă făcută de Camera Consultanților Fiscali, care solicită cumva o modificare în acest sens, adică să rămână per certificat medical, adică pe durata certificatului medical și nu per episod boală. O să vedem, nu avem încă răspunsul autorităților. Și o ultimă mențiune de interes în zona aceasta este că, odată cu modificările propuse, că deja sunt în vigoare pe zona de indemnizații medicale, s-a publicat și Ordinul 523, tot în 1 august, care reglementează noul model al certificatului medical, care să permită cumva procentul diferențiat de plată în cazul bolilor obișnuite, în funcție de durata lor, cu precizarea că actualul format în care există un unic procent pentru bolile obișnuite de 75%, tipizate care sunt în cabinetele medicilor și se eliberează până la epuizarea stocului, va implica iarăși un efort suplimentar pentru plătitorul de indemnizațiilor, pentru angajator, care la momentul completării nu mai trebuie să bifeze rubrica de 75%, ci funcție de procentul corespunzător de plată trebuie să menționeze pe verso, în rubrica de observații, sintagma cumva boală obișnuită și procentul aplicabil de plată, 55, 65 sau 75, pentru a permite verificările necesare de către inspectorii CASM, Casei de Sănătate, în momentul analizării dosarelor de rambursare a sumelor din FNASS. Cu acestea se încheie prezentarea noastră, iar în cazul în care sunt întrebări,
Bună. Revin eu aici cu o întrebare care a fost pusă înainte de începerea webinarului, care este pentru Anca. Ce schimbări aduc și cum se vor implementa normele metodologice actualizate pentru calculul indemnizației de concediu medical? CM cod indemnizație 01. Da, cred că am răspuns deja la întrebare, dar o să reiau. Practic, codul 01 trebuie să mă raportez la întreaga durată a unui episod de boală, deci dacă am concedii medicale inițiale și în continuare și în continuare trebuie să însumez perioada și să plătesc ambele sau toate certificatele medicale cu procentul aferent perioadei însumate. Va implica recalcule, da, și va implica o atenție sporită a angajatorilor, îndeoseb pe certificatele medicale cu cod 01, a căror dată de sfârșit este ultima zi a lunii de calcul. Pentru că pentru a fi eliberate în continuare există o regulă să existe același cod de diagnostic, da? Dar și continuitate ca și perioadă. Nu pot să eliberez, dacă medicalul meu se termină în 30, nu pot să am în continuare cu unul eliberat în 1, în cazul unei luni cu 31 de zile. Da? Deci trebuie să n-am nicio zi lipsă între cele două medicale. Super. Mai am aici o întrebare tot pentru tine. Bună ziua, este o diferență a bazei de calcul în cazul în care persoana fără venit se asigură individual și nu ca și coasigurat? Am găsit tot felul de variante, sunt cumva 12 salarii individuale versus 6 salarii ca și coasigurat, pentru a înțelege care este avantajul să fii coasigurat versus asigurat individual ca CASS. Mulțumesc. Da, acum, la coasigurat, toată sarcina cade pe umerii persoanei care îl ia în întreținere, salariatului, inclusiv el este plătitorul, pentru că teoretic coasiguratul este persoana care nu are venituri proprii, soțul sau soția, ori părinții, fără venituri proprii, adică nu prea am cum să mă asigur voluntar dacă nu am niciun venit propriu. De aici regula. Dar, da, există și posibilitatea în cazul în care nu persoana, până la urmă, nici asigurat sau salariatul nu este obligat să te ia în întreținere, asta e acceptul lui. Există posibilitatea să plătești contribuția, să-ți faci un contract de asigurare cu Casa de Sănătate și să plătești contribuția, cred că acolo este plafonul de 12 salarii. Dar verific, că nu știu acum, și revenim cu diferențele. Super, mulțumim frumos. Dacă mai sunt alte întrebări? Super. În cazul acesta vom încheia aici. Mulțumim frumos că ați participat astăzi la workshop-ul nostru. Sperăm că a fost o sesiune interesantă și utilă. În curând veți primi un mail de follow-up care va conține prezentarea și înregistrarea workshop-ului. Și dacă doriți să fiți la curent cu viitoarele noastre evenimente, vă invităm să vă abonați la newsletterul nostru de pe website. Mulțumim încă o dată și sperăm să ne revedem la următorul eveniment. O zi minunată!